Salutare toată lumea! Hai! Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou episod din seria noastră de promovări. Astăzi facem promovări la serverul ultra.1337server.com. Da, și eu filmez. Da. Dacă filmez, perfect. Oare mă aud bine? Și nu uitați să apăsați și voi butonul de like, să subscribe și o să vă las videoclipul lui Sebi în descriere la videoclipul meu. Și el în descrierea lui videoclipul meu, ok? Ok. Hai să începem cu arcurile. Nu, cu kiturile. Ok, Kiturile de doar kit start-ul, numai că noi deja l-am luat și kitul ăsta. Chemați-vă prietenii la 12 player event cu curate. Ok, și acum arătăm warp-urile. Da, hai warp-urile. Warp shop. Nu este niciun warp. Warp shop. Dar nu e, eu n-am. Ba da, dai warp shop, /warp spațiu shop și te duce la warp shop. Deocamdată warp shop-ul e în mentenanță. Da, este în mentenanță. Ok, și ce să mai arătăm? Ok, hai la warp Krates. Nu are. Krates. Ok. Asta, fondatorule, prezintă-ne. Asta, warp. Ok, și da. Hai la spawn. Da, spawn-ul vi l-am arătat, de acum vi l-am arătat. Dar și amândoi avem capă, dar nu se vede skin-ul, asta e faza. Ăsta este spawn-ul, un spawn frumos. Am uitat să vă zicem că serverul este de survival. Și da, este ok, de survival. mi-o date pe mie la aici, la warp shop-ul. Warp shop-ul la like. Și cu warp shop-ul. Până numai warp shop-ul e. Mă rog, și warp shop-ul... Stai, uite, acum m-am teleportat la și warp jail. Warp jail. Da. Warp, am scris warp jail. Nu merge mie. Numai aici doar dacă faci un lucru rău, te bag în jail, adică într-o închisoare. Ok, bă, și cred că asta a fost totul, nu? Cred. Atât. Eu server încă la început, puteți să ne ajutați cu un like și un subscribe și să intrați cât mai mult pe server. Bun, și cam asta a fost cu episodul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Alex, alături de Sebi. și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa, fraților.